Ne vedem azi, Cristina. Să lucrăm pentru Georgia. O avem cu noi. Citesc punctele. Ruperea tuturor contractelor, inclusiv curățarea de botez, de farmece, precum și curățarea de cununia religioasă și scoaterea implantelor de orice fel. Aici aș avea o precizare, și anume că în copilărie și până în timpul facultății auzeam niște râsete, foarte rar, dar mă enervau la culme, îmi creau o stare de disconfort și frică. 2. De unde vin și care este scopul meu în această viață? 3. Are vreo legătură divorțul în care mă aflu în prezent cu soțul meu cu viețile anterioare? Adică dacă aveți legătură karmică. 4. De ce există un conflict permanent cu soțul și sora lui, cumnată? Are vreo, dacă are și este legătură karmică. 5. Ce are partea mea subliminală să-mi transmită mie și ce are să-i transmită soțului, părinților copilului? Dacă are ceva de transmis, da? Asta impune să chemăm partea lui subliminală. Da, partea lui subliminal. Să vedem ce îi transmite. Nu, ce are partea mea subliminală să-i transmită, să-mi transmită mie și dacă are să transmită soțului, părinților și copilului. Uh-huh. Da. Care ceva de transmis partea ta subliminală. Dar astea spărți curățate, conștiente? Soțul este. Restul nu. Urmează. Atunci. Chris. Informația. Da, informația. Să fie 6. Să fie transmisă informația asta ce vorbeam. E punctul următor. Da. Să fie transmisă către soț și băiețelului nostru și părinți și surori. Surori. Deci la cei cunoscuți, familia, cei din familie transmite. Da. 7. Curățarea casei părinților Georgiei, adică aici locuiește, ea, în casa asta. Da, am înțeles. Da. 8. Canalul abundenței, 9. E ceva benefic din Feng Shui. Acum am citit. Ce să fac, Cristina? Dacă e ceva benefic din Feng Shui, referitor la ce avem pus prin casă, bambus, norocos, plantă, cristale, bănuți cu șnur roșu. Aha. Bravo. Așa. Deci bambusul mie îmi place la nebunie. Și mie îmi place. E o frumusețe. Da. Caut și nu găsesc să iau și eu, dar nu pentru că e noroc și nu știu cum. Pentru așa, că îmi place pur și simplu. Ținut în casă, ca design, ca plantă, da. 10. Să mă învățați să fac protecție dacă rămâne timp. Asta o înveți tu de pe grup. Da. Georgiana, că ai acolo. Bine. Dar în drum începem, adică. Încep inducția. Da. Ok. Simți cum corpul tău se relaxează din ce în ce mai mult. Și simți cum picioarele tale se îngreunează și cum această greutate urcă până la genunchi, pe coapse, până la bazin. Simți cum spatele tău se îngreunează. Abdomenul este greu. Pieptul este greu. Mâinile grele. Capul greu. Acum voi număra de la 1 la 3, iar tu te conectezi telepatic cu partea subliminală a Georgiei. 1, 2, 3. Georgia, în viața asta unde a apărut, este un tăietor de lemne, un bărbat înalt, puternic, care se luptă cu un urs. Ursul nu este urs, ci o entitate intrată în urs. O entitate neagră, umbroasă. Da. Bun. O identific. Da. Ea este. Încep voi să lucrăm cu ea și pentru ea.
spune da, dar să mă ajuta să învingă creatura asta, spune. Deci știe că e creatură, că e entitate? Nu, se referă Nu, la la... creatura urs în sine. Da, în fizic. Da. Ok. Zic, ce simți când te atinge creatura într-un mod sau altul? Spune, simt că ies fulgere din ghearele ursului. De ce? Te deranjează ceva? Nu, Bine. am venit de afară și era frig și Da. diferența de temperatură mă face să tușesc mereu. Așa, simte că ies fulgere. Da, că acum mă și pe mine poate. Din ghearele ursului, da? Da. Îi spun, ieși din scenă, blochează scena, ieși din scenă, așa, și uite-te ce fel de entitate este acolo. Și spune și ea, o văd ca o umbră neagră, densă, da? Și zic, atinge acea entitate și dă-i forma originală. Este o draconiană. Spun că este draconiană pentru că are sâni. Da. Da. În rest, coadă și copițele, cornițe, este roșcat portocalie. Zic, ea întreabă, de ce se luptă cu tine în scena aceea pe care ai blocat-o? Și draconiana spune ca să o sperii. S-o sperie și apoi Da. s-o interfereze. S-o Să o reinterfereze. reinterferez. Da. Are în jur de 23 de ani. În scena asta este tânăr, este puternic. Are trăsături germanice, nordice, ceva. E blond cu șuvițe, așa, de natural. Și zburlit. Și spun, ies din scenă, dacă nu are o relevanță, lăsăm scena așa blocată și mergem de unde am început, când am venit aici cu tine. Și spune, oarece relevanță are, pentru că un pic după aceea spune, mor sfâșiat în acea viață. Adică ursul omoară Ah, în vânător. scena, după scena asta, se termină ca o sfâșie și mor. Și zic, haide să vedem cum ieși din acel corp atunci, dacă are o relevanță. Deci, efectiv, partea subliminală iese ca sfâșiată de niște gheare, da? Cu un corp energetic uman, umanoid și are dungi de întuneric, acolo unde au atins, să spunem, ghearele, da? Mai mult decât atât, capul cumva este decapitat și se prinde numai un pic în partea stângă, stă atârnat. A fost mușcat acolo, da? Vânătorul. Partea subliminală se înalță deasupra corpului și intră într-un plan unde este un disc așa drept de energie și parcă se scurge, ca și cum ar încerca să se adune, să se lungească pe acel plan, da? Vine o entitate luminoasă, așa, un fel de bătrân, înțelept, cu un coif care nu stă pe capul lui, ci stă deasupra, da? Ca și cum l-ar ține viu, conectat, știu eu, acolo, da? Și atinge acest bătrân. Spune, în acel plan nu pot spune, sunt sfâșiată. Și zic, asta este o impresie, zic. Este o, cum să spun, durerea nu e cu tine dincolo, da? Senzația e ca informație, da. Dar durerea nu e cu tine și zic, adună-te și du-te așa cum ești tu acum și atinge din nou creatura asaltă. Când o atinge, își rea forma de draconiană.
Și zic, uite, cum te înșală și zic, pare a fi un înger călăuzitor, știi? Așa. Și zic, ia întreabă din nou, pentru că este blocat aici în fața noastră, știi? În timp ce intrăm sus în scene și ieșim. Și spun, ia întreabă, zic, are dreptul să capte forma fedeleurilor, a ființelor de lumină. Spune, da, pentru că ai văzut deosebirea era cu acel coif. Și Adică zic, avea o ai, deosebire. da, și zic, adică n-are voie să folosească marca originală dacă nu pune Ceva. ceva în plus. Am înțeles. Și zic, ce era cu chestia aia de conectare? Și spune, era ca un brand de deosebire, să spunem, dacă facem o analogie cu cele terestre. Și zic, ce facem mai departe? Haideți să vedem ce facem mai departe. Spune, cumva înnoadă fâșiile în trei locuri, odată la genunchi, odată la mijloc și odată aici, în regiunea gâtului, a claviculilor, un pic mai jos. Și zic, cum așa te înnoadă ca pe o zdreanță, ca pe o cârpă? Zic, ia întreabă, de ce procedează așa? Întreabă în scena asta, tu cea de aici. Acolo, practic, lasă-te înnodată, să spunem, da? Fără să simți, fără să te lasă să simți ceea ce face, da? Așa. Și spune, păi, îmi spune că mă adună, mă reface, da? Și zic, unde te duci apoi? Spune, mai vin încă patru entități, dar mai mici, spune, cu capuri lucioase, un fel de mini călugări, spune, care mă pun în ceva care seamănă cu o targă. Spune, și apoi, în moment ce a fost așezat pe targă, așa, o înnoadă la capete și devine ca o boccea. Apoi spune, planurile se suprapun, se creează o breșă și, uite, spune, am ajuns într-un fel de spital, da? Sunt tot felul de surori albe, spune, cu ochii foarte mari, care se uită cu capul înclinat la mine. Sunt tot felul de omulezi din aceia lucioși. Spune, ea nu apare nicăieri, deocamdată. Și zic, Draconiană. ce-ți fac? Spune, ea stă la capătul patului meu, adică o călugăriță de asta albă, Albă. cu ochii oblici, și spune și îmi vorbește în minte și mă învață cum să mă refac energetic, cum să mă alipesc structurile. Și zic, tu ce ești? Spune, eu o ascult și încerc, dar câteodată îi spun că nu pot. Și atunci ce se întâmplă? Spune, mă cad ca într-o stare de întuneric, de letargie, spune, nu știu nimic. Și apoi ea revine și spune iar, da? Spune, într-o zi vine însoțită de o siluetă umană. Spune, este o esență ca și mine, da? Și spune că a adus această esență ca să mă ajute, să-mi dea din energia ei. Pentru că ei n-au același tip de energie compatibil cu al nostru. Și zic, dar ia verific-o, zic, are, creează energie de asta? Spune, nu, pe dinăuntru este goală, ca și cum ar fi un întuneric. Spune, de fapt, eu cred că în momentele acelea când eu cad în letargie, cumva ea mă bagă înăuntrul ei. Și eu simt Draconian, că aia albă, aia sora albă. cea albă, da. Și zic, acum ieși din scenă și uite-te și vezi dacă ei au adus, dacă exista partea asta subliminală, dacă ei au adus-o sau cine a adus-o, știi? Și spune, a adus-o draconianul. Și zic, Pe da, partea subliminală. de curiozitate, zic, uite-te cum a procurat-o. Spune, este a unui tânăr african care a murit sfâșiat de un leu. În același mod. Zic, interesant, dar ea nu este sfâșiată,
spune da, dar mult mai puțin ca mine și a ascultat o altă doamnă de asta albă și s-a refăcut, spune. Și zic că acum o poartă drept minune prin spitalul interplanetar și zic vă vindecă pe toți. Și zic ea întreabă în acea scenă pe acea călugăriță cu ochii oblici îmbrăcată în alb. Întreabă dacă faptul că tu te-ai lăsat vindecat de această parte subliminală ca tine nu v-ar face interdependente energetic pentru până vă veți conștientiza și Da. despărți. Pare surprinsă, se retrage, înțelegi, și scoate de la gât de aici și avea un șiret, știi? Inițial am crezut că e vreun stetoscop, ceva, un instrument medical. Este ceva ca un fluier foarte mic. A scos un șuierat ascuțit, așa, și au venit 6 chelboși. Da, a cerut Adică ajutor, da? Că nu știa mai ce să răspundă. doi mai mari și 4 mai mici, știi? Cumva iar împachetează partea subliminală, știi? Mai târziu o vedem pusă ca într-o lampă de sticlă de lampă, dar întoarsă invers, răsturnată, știi? Cu capul în jos, unde este partea mai strâmtă, că este întoarsă invers, iar corpul este în sus. Iar de jos pornesc doi electrozi, cumva, ca doi electrozi energetici, da? Partea subliminală cade într-o stare de semi-inconștiență. Așa. Deci cam asta este situația, zic. Repararea, așa a fost repararea, Repararea. da? Mai departe, Chris, după ce e reparată, sau ce-i fac, ce se întâmplă? După Unde e ce dus? este reparată, este dusă pe un fel de planetă, da? Unde sunt un umanoizi fără suflet. Da. De Trebuie să-i fapt, hrănească pe ea? da? Știi, nu sunt adulți, sunt copii. Deci sunt copii în jur de la 6 ani până la 12 ani, da? Ea trebuie să fie un fel de educatoare, au grupe de câte 8 copii. Cum să Știi? fie educatoare ea să-i educe dacă de-abia a ieșit din inconștiență și pe unde a fost purtată? I s-a implantat ceva, memorie? Nu, Chris? au readus-o la o stare mai bună, înțelegi? Aha, Dar ok. ea aici citește un fel de corp, știi? Da. Un fel de corp nu este din carne, știi? Un fel de corp artificial, ca lor, Da. dar mai spre uman, nu este Da. uman, este țuguiată, nu are capul triunghiular, nu are gâtul lung, nu are degetele, așa, știi, cum le au ele. Așa, deci îngrijește de că ăștia, copiii ăștia fără parte subliminală. Îi se spune că asta este plata pentru că au spitalizat-o. Trebuie să aibă grijă de A. acești copii. Și a semnat un fel de contract înainte de a veni aici. Da. Cu ei? Cu Da, ăștia? da, da, da. Inclusiv că va sta pe acel corp. Că nu pot să spun în, știi? Da. Adică energia acestei părți subliminale cumva dă mobilitatea acelui corp, îl pune în mișcare. Cum sunt acele nave, știi, în care bagă degetul și ele încep să circule, cam așa ceva. Este un vehicul, practic, da? Se spune că trebuie să-l citească pentru că ei sunt mici încă și nu li s-au dezvoltat abilitățile, chipurile, înțelegi? Și spune că sufletele lor nu sunt aici, dar vor veni. Așa, așa explicația li se dă. Și zice, da, dar de ce n-au fir? Întreabă, știi? Adică firul, știi, de legătură între suflet Da. și corp. Spune, nici tu n-ai avut fir cu acest corp. Spune, da, dar corpul meu este de plastic și al lor de carne. Și spune, dacă ai probleme, atunci citește unul dintre corpurile de carne, de copii sau mai multe. Deci încearcă, dar nu poate să stea. Este de vibrație joasă, este greoi. Spune, este frig și întuneric înăuntru.
Zice, atunci fă-ți datoria pentru că ai semnat un contract și în general nu pune prea multe întrebări. Dar contractul ăla l-a semnat în ce stare? De letargie, semiconștiență, alea cum era pe Nu, aici? nu, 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 era Nu, conștient, era conștient. da. Adică i s-a spus acolo ce? Fiindcă noi Deci, te-am recunoscut, te-am da. făcut bine, acum ca monedă de schimb trebuie să faci un serviciu. Da, vezi tu, grupele astea de copii au trăsături diferite. De exemplu, copiii din grupa ei, deci au trăsături mixte, umano-draconiene, da? Deci, până la urmă, draconianul acela s-a erijat din cauza accidentului, a morții, a inconștienței, în salvatorul ei. Mai mult decât atât, i s-a arătat scena în care draconianul i-a adus un suflet să o alimenteze. Da. Da. Ok. Cristina, văzând până aici, putem să mergem, partea subliminală vrea să mergem înainte de a merge în pădure și dă de urs și lupte și aia să-și schimbe planul? Și să schimbăm linia temporală? Nu, pentru că dacă o schimbăm, tot moare și moare altfel. Adică aici este, cum să spun, o Dacă nu variantă e multiplă de varianta A, așa da. și tot oprind. Am Da? înțeles. E bine, Atunci B sau C? o să mergem după ce ea se ridică, decedează, da? Da. Așa și spunem că nu are niciun motiv să iasă zdrențuită, da? Ăsta este un program, da? Deci un tipar în care ei au obligat-o să intre. Ea, de fapt, este întreagă, da? Nu se poate zdrențui sau scinda decât cu propria voință. Și tocmai a făcut mai înainte asta. Deci reluăm scena și ea este întreagă, da? O așteaptă draconianul mascat în ființă de lumină cu coif Să-i deasupra tragă capului, da? una Așa, peste deci nu, coi. i-l-a îndesat peste ochi și a spus... Deci l-a atins și a dat adevărata înfățișare și spune suficientă păcăleală, nu merg la niciun spital, zice am învățat lecția, nu fac niciun contract nici cu tine, nici cu ființele celelalte și vreau să pleci. Așa, acum venim cu totul în scena normală. Da. Așa, deci draconianul în sine, draconiana, femeia. Da. Așa, deci cred că ea făcea copiii aceia mici Da. care erau educați. Da. Arătau ca niște mici drăgușori, cumva. Numai față o aveau de om, știi? În fine. Bun. Deci suntem aici, cu partea subliminală. Hai să vedem, din punct de vedere energetic, Chris, cum se prezintă corpul energetic. Ei, ea mai are legături cu o ființă de lumină, ființă de lumină, da? Da. Da, deci este, cum să spun, tot feminin, apare ca o hologramă feminină, da? Care face niște gesturi foarte pretențioase, așa, știi? Adică se dă un fel de prințesă, o regină. Balerină, ce e, Chris? Nu, regină, așa ceva, foarte Da. grațioasă este, da? Da. Așa, și are și un veșmânt frumos, parcă are o fustă energetică care, deci un corsaj are în partea de sus strâns pe corp și parcă este un trandafir întors invers, înțelegi? Și zic părții subliminale, zic, o vezi? Spune, da, ce frumoasă ești, știi? Și zic, da, frumoasă pentru că modul acesta de a se îmbrăca energetic l-a învățat tot de la noi, zic. Ia, ia-o de mijloc, zic, fă-o mică, cât o păpuș, așa. Iau de mijloc și întoarce invers și zic, Uite-te sub. bagă degetul, zic, în mijlocul trandafirului și trage așa de veșminte sfârșit. Zic, ce vezi? Spune un spirit negru și zic, apucă cu mâna, ca și cum ar fi o bară de acest spirit și citește toată informația. Și spune, am citit-o. Și zic, acum ești conectată cu ea, nu? Și spune, da, zic, spune că ai două vești, una bună și una proastă. Și spune, i-am auzit deja. Și zic, vestea bună este că o să plece, da? Și s-ar putea să mai trăiască, iar vestea proastă este că am prins-o cu o caua mică, da? L-a furat energie, da? Zic, dacă tu ca parte subliminală mai ai o conexiune cu ceea ce reprezintă ea,
în universul ăsta și spune nu, nu am nicio conexiune și reneg orice conexiune și orice ritual spune care m-a adus în contact cu ea. Și zic ultimul contact cu ea, când, pentru că ea n-a plecat de tot. Deci a fost cumva plecată și a lăsat un loc în margine, în câmpurile energetice și s-a reîntors acum puțin timp. Zic, de ce? Spune pentru că am adus-o pentru că am participat și am gândit fără să vreau la acel eveniment, la botez. Și zic, ea întreabă ce se întâmplă când omul participă la botez, ce fac ele? Și spun, ele fac un fel de petrecere, un fel de festin. Și zice, văd un om bătrân, iarăși, spune, parcă este bătrân, parcă este tânăr. În orice caz, o siluetă de bărbat, spune, dar el este cumva luminos, dar fața, conturile corpului, a feței, a veșmintelor, toți sunt foarte negre. Și spune, el face așa cu mâinile și le dirigează ca și cum ar fi niște păpuși de sfori. Dirijorii asta. Da. Dirijor și zic, ia trimite prin păpușa ta cu sfoară o bombă de iubire de la sursa mamă divină cu care ești conectat. Și zic, vezi ce se întâmplă. Și spune, la început a tins să facă explozie, dar apoi cumva spune, a împrăștiat lumina în celelalte s-au transformat în fum și lui a venit energie și a mâncat-o. Că a Asta am vrut, transformat-o, da? da, zic, deci are transformator la discreție, zic, practic, da? Așa, le bagă în priză și le scoate, ca și pe noi, de altfel, da? Și spune, da, zic, e bine, transmite-i lui nenea Nene. schițatul, așa că nu ai nicio treabă cu el, da? Mai mult decât atât, n-ai nicio treabă cu arătarea asta pe care o ții de picioare, da? Și zic, ia arătarea și stoarce-o un pic, așa, Cine ca un arătarea? tirbușon. Arătarea fedeleul. A. Da. Așa, fedeleul. Și zic, nu l-a transformat ca într-o păpușă. Da. Așa este, bineînțeles că este strâmtită, ca baga degetul în ea, știi? Și zic, Da. stoarce-l. Și zic, ia întreabă-i dacă îi place. Și spune, nu, țipă și spune că nu-i place. Zic, atunci, de aici încolo, să nu te mai conecteze cu petrecerile și cu festinele lor. Și zic, râsetele de la ele le auzeai? Da. Și spune da. Da și nu numai. Spune, erau două frecvențe, ca două semnale, spune, care făceau curbe. Una făcea în sus, una în jos. Când secvențele acestea se întâlneau într-un punct, spune, mă conectau cu dimensiuni din care eu le auzeam răzând. Dimensiunile, bineînțeles, de joasă frecvență, nu? Da, bineînțeles. Una era frecvența fedeleurilor, una era draconienilor. Așa A. primit un semnal dublu tot timpul. Da. Așa se primesc când ești conectat cu entitățile, deci primești frecvența asta lor. Și nu se manifestă la unii se manifestă altfel, la alții altfel. Depinde de partea subliminală, de caracteristicile pe care le are ea, de ADN-ul original, să spunem. Așa. Bun, zic, spune acestei ființe de lumină, așa că nu vrei să o mai vezi niciodată, da? Cu orice contract ar avea în orice timp, spațiu sau loc cu tine, așa să ți-l dea acum pe loc, pentru că dacă nu o vei transforma într-un veritabil tirbușon. Și spune să nu te mai chinuie nici pe tine, nici familia, nici cei cunoscuți și nici nimeni. Pentru că tu nu vrei să ai consecințe de la prezența ei în perimetrul vieții tale terestre. Deci cu greu i-a dat un contract, îi răsucită și cu capul în jos încă. Ah. Și o ținem până la sfârșit, da? Bine. Așa.
arde contractul, încă o ține, îi spun acum arunc într-un portal și pune ca o etichetă pe ochi, îi spun toate informațiile în legătură cu fedeleurile și spune să o ducă în lumea ei dacă vin să o ia sau dacă în cel mai bun caz vin să o ia, pentru că sunt toți conștienți, știi? Așa, și spune, du informația asta că orice fedeleu mai stă pe părțile subliminale conștiente, da? Stă la pomană și așteaptă un moment propice. O greșeală cât de mică a părții subliminale, când vor fi prinse așa, vor Să fi știe. făcute. Da. Spun pentru că și ele, la rândul lor, așa fac cu părțile subliminale. Le scurg, le stor de energie, da? Întâi le dau un pic ca să se simtă bine și în general le dau un pic ca să se simtă bine în momentul conexiunii cu egregorul, da? Mare, așa. Că ele altfel n-au ce da. Da. Bun. Deci am scăpat și de De fede. asta. Da. Fedeleul avea un fel de cască pe ochi, știi? E un fel de piele transparentă pe care s-a dizolvat în momentul când deci și-a retras practic energia care întreținea implantul și corpul energetic de la sine l-a topit, da? Automat. Așa. Bun, deci mai are un gen de doi bănuți la încheieturile coapselor. Mai are un fel de bănuți energetici. Dar a fost și un fel de fir energetic, ca o spirală foarte fină, cum este spirala din bec, știi? Așa, cu doi electrozi în păr și în trei spirala, dar este distrusă. Cred că a distrus-o conștiința ei, a distrus, cum să spun, ori a spus formule, a făcut curățări, a făcut ceva, da? Dar instalația în sine, dacă o lăsăm așa, știi, O refac. da, vin și se reconectează, da? Este a echipei Albo, Draco. Draconian, așa și așa mai departe, pentru că noi ceea ce am șters, am șters până la viața asta. Practic, vezi, este ca un fel de joc, știi? Tu ștergi trei vieți, dar la patra apare din nou. Pentru că pe fiecare viață, vezi, deci aici ele au grijă să ia acordul și pe viața respectivă, Să reînnoiască. să înnoiască. Unii nu o fac și atunci când desfințezi, ei nu mai apar, știi? Da. Bun, Ăștia deci sunt ascult. prevăzători. Deci a scos astea, bănuții, i-a ars. Da. Așa. Emoții, Chris, ce sunt? Da, este plină de frici, de nervi, de emoții, supărări, de regrete, vinovăție, se auto-învinovățește de anumite chestii. Scoate afară tot, să le identifice. Da. S-a curățat la corpul energetic, corpul emoțional, da? Acum programe și autoprograme, ce depista acum. Bun. Face o chestie, știi, ca și cum ar fi ca și cum am fi într-un magazin de amintiri și sunt brelocuri sau fotografii, știi, puse pe cuie și le învârtești și ți alegi, știi? E o chestie așa a făcut cu corpul mental și a scos rapid ceea ce a depistat acum. Gata. Acum cum se simte partea subliminală? Ce spune Cristin? Încă nu se simte bine. Nu? Nu, Ce adică o deranjează? Ce o mai deranjează? Ce simt? simte presiunea din partea minții ei. Presiune. Și zic, și ce se întâmplă acolo? Spune, nu știu, există ca un gol energetic, spune, de forma unui nor sau poate cum este vânăta la formă, dar ținută de coadă, știi, în sus, așa. Și spune, simt asta în spate, spune, cumva mai mult în lobul stâng.
Și zic, deci este un gol energetic, da? Deci este o suprafață la care informațiile tale de sus, de jos, din părți nu au acces dintr-un motiv anume, da? Și spune, da, zic, apucă cu mâna, du mâna la spate și vezi unde este capătul, coada, știi, acestei, și zic, scoate-o brusc afară, da? Deci arată ca o minge din aceea cu cil pentru câini, știi, cu Da. gel înăuntru, ții minte, dar Da, este da. lunguiață de forma unei pere. Și zic, ia, pune mâna pe vârful unui cil și spune ce făcea chestia asta în cap la tine. Și spune, parcă ar fi o entitate, dar parcă n-ar fi. Și spune, se alimenta cu energie. Și zic, dădea informații, spune, informațiile nu le introducea înăuntru, spune, numai le capta, le coagula cumva și apoi erau luate, spune, de alte entități. Și zic, tu percepi ce este asta? Și spune, nu. Zic, îți spun eu, este o memorie extraterestră. Și zic, hai să o despicăm, hai să o tăiem, vrei? Și zic, fă-o repede un fierăstrău de mână și zic, hai să tăiem bucățele și facem un laborator și o analizăm, da? Cine crezi că a venit? După ea, Da. Draconianu. Draconianul, chelboșii, așa și cu alba. E de-a lor. Da. Spune că este a lor și o reclamă să le dăm înapoi. Spune că este o memorie de-a lor, adică o ființă, practic, care și-a pierdut corpul și este acolo în minge. Și zic, și ce informații am putea lua de la mintea voastră extraterestră? Spune, sunt noțiuni pe care oricum creierul vostru nu le percepe. Și zic, Suntem poate prea că, proști. da, zic, poate că nu ne trebuie să le percepem, poate că dezvoltarea noastră, să spunem, ca părți subliminale nu merge în direcții tehnologice ca la voi, zic. Bineînțeles că Ce? ce era asta, Cris? Militar. Ce era? Da, militară a fost, Militar deci era. o femelă, că nu pot Da. să-i zic femeie, că n-are nimic jos, că se semenea femeie, Da. așa, deci o femelă de-a lor a fost și Draconiană? nu, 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 nu Da. este albă, din acea, Albă. A. da, A. mari Așa. blonzi. Mari Așa. blonzi. Și Ok. zic, Deci. asta știe să facă implanturi. Zic, Da. cred că o să le spui la ființele astea să plece. Așa, și noi o ținem ca să facem implanturi cu ea, să le punem noi. Da. Și spune, păi tocmai asta încercam să vă explicăm, spune Madame Alba, care a Da. venit după ea. Și în spate este și un bărbat alb și spune că vouă noțiunile astea nu vă folosesc. Și zic, bine, bine, atunci ce le stocați în Ce suntem noi, capul magazii? ca niște frigidere, da? Suntem, păstrăm carnea voastră Frigorifice. la Lăs rece până să frigorifice. știi? Da. Și spune, păi, deci este, cum să spun, un contract mare făcut între creatorul vostru, spune, și creatorul nostru, da? Ca noi să ne, și zic, partea asta subliminală tocmai a spus creatorului, pa. Zic, cu câteva secunde înainte i-a spus pa creatorului, Așa. că se dezminte de el pentru că nu-l consideră creator, pentru că asta nu este creație, amestecătura asta care a făcut-o. Și nici măcar creatorul nostru nu e. Ce ne-a creat el ca părți subliminale? Da, Ăla. păi și-a rupt bucăți din el, nu e Da. creator, cum poți spune că nu anulez. Da. Da. Un fel Așa. de magazionere Păi era, da, dar asta zic, magazionere. a delapidat și este De urmărit. lapidat. Da, și este urmărit pentru delapidare. Exact, Așa. da. Și a furat și a îngrădit, a încarcerat părțile subliminale, da? Altfel nu mai exista. Da. De asta face, a făcut-o și o face, da? A, și face contracte în numele nostru. Da, deci de la creație este contract Da. și cu mai multe rase. Da? Și Contracte de colaborare. zic, asta nu ne interesează nouă Da. ce a fost pe plan universal. Pe plan local, cert este că voi astăzi nu vă luați memoria asta extraterestră pentru că partea subliminală o aruncă în vacuumul galactic. Exact.
Așa, și deci a început să plângă Cris, extraterestra și și vrei a să o spus canalizăm pe asta? da. Sau nu are ce să ne spună mare lucru? Da, dar vreau. Da? Ha, pregătește. Număr de la 1 la 3. La 3 al meu, lași pe doamna albă să vorbească. 1, 2, 3! Doamna albă? Da. Cum te cheamă? Dacă ai un nume, un apelativ. Pot spune Ragvir. Ragvir, cu W. Nu, cu V. Ok. Ce se întâmplă aici? Ce cu toată echipa asta a voastră aici? Ea a fost fiica mea. Da? În ce sens? Și unde? Fost fiica mea, a fost ultimul corp a fost cu ADN-ul ei și A, cea care are ADN-ul, memoria da. extraterestră. De Da. memorie vorbește, este a fiicei tale. Da, să spunem. Păi tu procreezi, voi procreați? Da. Într-un fel? Cum? În ce mod? Cu ajutorul altor rase. Și ajutorul nostru? Primul rând. Așa. Te explicăm un pic cum, procesul, cum are loc. Nu sunt în măsură să-ți pot da informația asta. De ce? Tu ce ești, Este paznic un de memorii? secret. Ai un secret. Lucrați singuri sau sunteți în echipa asta cu procrearea? Se ocupă și doamnele Mantide? Depinde de necesități. Când necesitatea impune, lucrăm în echipe. Dar am preferat să lucrăm singur ca la început. Da, că na, miroase după aia, se strică. Dar ce legătură, adică, ok, memoria asta extraterestră este a fiicei tale, care nu mai este și a pierdut corpul ăla care l-a avut, da? Da. Dar ce legătură are cu partea noastră subliminală? Deci, partea subliminală a Georgiei. Ce legătură are fiica ta sau voi de a-ți pus, îi păstrați la memoria fiicei tale în partea noastră subliminală? Este rândul ei. Adică, ce ești cu Adică, rândul? da, Ce? sunt 6 părți subliminale care poartă această memorie. Nu viață după viață. Acum i-a venit ei rândul. Pentru că în conflictul în care fiica mea s-a distrus, erau și ele prezente. Și draconianul și tot ceea ce vezi în jurul tău este o datorie karmică. Ok, iar părțile astea șase subliminale, ce au fost? Prizonieri de război? Un fel de. Deci au luptat de cealaltă baricadă cu voi. Da. I-ați luat prizonieri și Da. apoi, na, îi puneți să facă ce vreți voi, da? Da. Am înțeles. Dar uite că e riscant modalitatea asta de a vă conserva memoriile extraterestre. Nu, serios, facem asta de 2300 de ani. Până acum am fost prinși. Păi da, dar uite că există posibilitatea asta, vezi? V-ați gândit? M-am gândit s-o iau de la ea și să o pun la tine. Hai, nu mai spune. Păi ia, ia-o. Ia-o de la ea. Dacă nu găsesc eu ceva pe lângă tine, să o pun. Și a să stai cu ea și habar n-ai să ai. Hai să vedem dacă ea încearcă să o iei. Ți-o dă partea subliminală? Dacă îi spun un secret, mi-o dă imediat. Da. Ești foarte deșteaptă, te crezi. Și impertinentă, da? Știi ce înseamnă Bineînțeles, impertinent? nu știu și nu mă afectează cuvintele tale. Adică, ca să mă afecteze cuvintele tale, trebuie să simți emoții, da? Iar eu nu simt emoții. Noi, că n-ai cu ce să simți emoții, vezi, sărăcuța de tine. Și nici nu vreau să simt emoții. Nici nu vrei, dar Dacă ești îmi goală, trebuie să moartă. simt, dacă îmi trebuie să simt emoții, simt emoții prin carcasele voastre.
Dar vezi că ești deșteaptă, da, așa cum zici, doar că ești goală. N-ai, ești lipsită de substanță, lipsită de parte, tu n-ai parte subliminală. Și uite ce probleme aveți. Când vă pierdeți corpurile alea de tablă, care le aveți, sau de ce-or fi, nu mai aveți unde să vă stocați informațiile. Eși. Ei, și uite, umblați prin toată, prindeți părți subliminale, sub diverse motive, și vă faceți treaba, da? Tu crezi că acum când iau memoria, nu mă duc exact și o pun în altă parte, este deja pregătit. Da, am înțeles, dar să vedem dacă o iei. Tu ce crezi, o iei? Memoria asta? O iau pentru că voi nu distrugeți creația. Am înțeles, ai văzut? Ai văzut orice trăsătură a părții subliminale provenită din sursa mamă divină, creatoare, Mi se strepezesc dinții, a pot spune. iubirii infinite. Vezi ce trăsături au părțile subliminale? Nu sunt goi ca voi, goale ca voi, table, tinichele. Vezi? Tu nu Voi înțelegi că profitați și de aceste iubirea, trăsături. cum o spuneți voi, este terminată și se stinge pe timp ce trece și universurile vor fi a noastre, a celor care nu simțim emoții, nu înțelegi? Da? Adică. Înțelegi că experiența voastră, ăștia sentimentali, ia sfârșit încet, încet? Eu nu înțeleg asta și nu o să fie asta în vecii vecilor. Da? Este o iluzie pe care o aveți Uită-te în preoții de voi. jurul tău și spune-mi dacă nu s-a întâmplat deja asta. Nu s-a întâmplat deja asta, atât timp cât suntem părți subliminale, care ne găsim aici, în astfel de activități, și până la urmă, deci nu o să reușiți, oricât vă chinuiți, da? Cu toate tehnologiile voastre de tablă, tinichele Și dacă am reușit deja, și am materie dat. neagră, ce sunteți, negri, negriți, urâți, hidoși. Deci negru nu este ce neapărat ceva urât sau hidos, cum spuneți E voi, da? frumos. Ok. Hai să vedem. Am înțeles. Credeam că am înțeles că te milogești, plângi pe acolo, ești plângăcioasă și te milogești de noi. Avem programe care vă imită sentimentele voastre. Bine. Uite, eu acum o să mă lași cu Cristina pentru că noi vrem să vedem ce vrea partea subliminală și noi împreună decidem cu memoria asta. Cristina. Cristina? Da. Ai venit? Da, m-am curățat. Ah. Am simțit o presiune în gât tot Da? timpul. Da, ca și cum ar fi băgat capul în gâtul meu, știi? Aiurea. Aiurea, senzație. Da. Cristina, lui asta nu-i dăm, nu-i dăm nicio memorie. Ai văzut cât de impertinentă este și ce spune și cum ne face? Ba, eu dăm. Da? Mi-am făcut planul, da. Bine, ha! Așa, da. Deci, înainte de a-i da memoria, partea subliminală, da, întrucât este în sfera energetică, da, are dreptul să curețe această memorie de toate informațiile nebenefice negative, da? De date o dăm pentru că noi nu ucidem, nu omorâm, cum a spus ea, da? Suntem părți subliminale și suntem sentimentale, ce să-i faci, da? Da. Și în plus, toată informația care nu aparține, cum să spun, domeniului luminii și a guvernării luminii pretutindeni, deci este de ordin științific, da? Da. Și duce la, știu eu, la facere de implanturi, de lucruri rele pentru părțile subliminale. Toate informațiile astea ies din ea, da? Deci îi lasă numai informațiile de bază, da? Da. Bun. Le-a curățat și o dă. Deci, cum să spun, a rămas ca și cum ai fi scos perii dintr-o perie deasă și ea este cheală, aproape, știi? Mai are câteva șuvițe, s-a Deci, ros. memoria cheală, da? Da, Extraterestră da. cheală o numim. Deci s-a Așa. apucat cu mâinile de cap în moment ce scotea Da. informațiile nebenefice. Da.
Și a spus că la așa ceva nu s-a aștepta, știi? Și spune că, practic, este, cum zicem noi, o ființă zombizată, adică care știe numai să meargă, să con chestiile de bază, înțelegi? Deci nu mai este un militar om de știință ce era înainte. Nu va mai putea fi niciodată, spune. Este nevoie, spune, de... Este o pagubă gravă și este nevoie de 1500-1700 de ani să poată reînvăța toate noțiunile, spune. Spune că aproape că este distrusă. Ok, să și-o țină. Cadou. Din partea noastră este. Și acum, Cristina, să... Partea subliminală să... Ce are contractul ăsta, dacă e contract, are vreun contract și cu rasa asta? Nu are contract în sine, asta este era o colaborare, nu? Da, o colaborare, o strecurare, da. Deci de atunci, cum ar fi un gest de, iarăși, o plată karmică. Da. Cum a zis că... Dar deci... să știi că a mințit foarte mult. Da? Deci 3/4 din informațiile pe care le-a dat au fost minciuni. Deci n-a fost niciodată într-un război nici cu draconianul, nici cu, nici partea cu subliminală. Partea subliminală. Partea subliminală și celelalte 5, așa, Da. în care își plimbă. Deci, dimpotrivă. Deci au fost atacați de draconieni și de echipa asta, da? Au fost interceptați, să spunem, da? Când făceau un zbor de pe planeta lor, pe altă planetă, da? Deci exact de asta au făcut, da? I-au intersectat și i-au prins, da? Da. Le-au amestecat memoriile, le-au infiltrat memorii, amintiri care nu le aparțineau, ca să zic că au venit dintr-un conflict. Și le-au ucis partenera și este... Și au obligații, datorii karmice, da? Da, da. Chris, deci partea subliminală și amintește asta, cum a fost Păi de partea fapt? subliminală A mi-a spus, spus. da? Da, Păi mi-a hai spus. să mergem mai departe atunci, să vedem. Deci, pe ce planetă erau? Asida, de pe Asida vine, Ashida. Da. H, la urmă, Da, da? da. Deci este în constelația Gemeni. Este o planetă de apă, pentru că în momentul când a venit în față după memorie, când chinuiam memoria și a Da. apărut în față, eu am pus întrebarea de ce e această parte subliminală și de ce nu alta. Și mi-a răspuns, a zis pentru că are ADN acvatic. De atunci n-am mai avut timp să dau informații, Da. s-au precipitat evenimentele cum ar fi, știi? Da. Deci este o planetă acvatică, da? Da. Adică închipuiește-ți pământul în sine, o scenă în care ai câmpie și podiș și munți, zânzare, așa, copaci, iarbă, păduri, flori, știu eu așa, dar totul este astupat de apă, este sub apă, da? Iar ei sunt cu piele la degete, au membrană, da? Au tălpile foarte înguste la picioare. Sunt unisex. Numai că unii au părul mai lung, unii au părul mai scurt. Da. Cei Ca cu și... Ah, zi. părul mai scurt stau, nu pleacă de pe planetă. Da. Deci nucleul de bază, cum ar veni, da? Sunt purtători de ADN, așa le spune. Deci nucleul, cum ar veni, al planetei în sine, da? Ceilalți care au părul lung au, sunt indivizii, specia propriu-zisă. Deci ăștia cu părul scurt ar fi capetele de linii genetice sau Da, cum? da, da, Să da. nu zicem, să facem o Da, comparație, nu da. știu, sau cu așa am înțeles eu. Adică, uite, cumva când te comunică, asta vreau, aici vreau să ajung, vârfurile de la păr se lipesc, știi, ca și cum ai plete, înțelegi, și o șuviță de păr de la tine se lipește Lipești. de o șuviță de păr de la mine. Ia Și uite pe ce mod acolo, de comunicare, da, Cristi. și așa comunică. Dar se mișcă ca niște degete, adică sunt foarte vioaie șuvițele. Și bleu deschis, bleu închis, un albastru mai și mai închis și un auriu.
Înțelegi? Sunt frumoșei. Da. Umanoizi? Da, au coaste pe stern. Cum să spun? Da. Au coaste și aici în piept. Deci sus, unde noi avem pectoralii. Da. Au coaste și acolo. Deci au coaste până la două degete Gât de. de gât, da. Și cum se deplasează Chris? Noată sau cum? Sau merg? În noată și merg. Ah, am înțeles. Mâinile au vreo particularitate? Da, au Tot membrane, ele. da. Dar nu sunt, sunt albaștri la culoare, Da, blu. da, da. Blu. Așa, și au plecat, partea noastră subliminală făcea parte din cei cu părul lung. Stai că am văzut ceva. Deci în momentul când înnoată, când sunt în înnot, așa, deci eu fac din cap, nu fac din fizic. Adică Mișcarea. mintea coordonează, Aha. mintea conduce, deci se deplasează cum ar veni prin comandă mentală, nu fizică, da? Deci Da. corpul este foarte bine condus de minte Da. la această specie, da? Așa, deci odată respiră, ia oxigen din apă și apoi de pe cerul gurii coboară un fel de pieliță, da? Da. Care strecoară. Adică este ca o strecurătoare. Deci, cum să spun, bolta palatină la ei nu este fixă ca la noi. Este mobilă, vine în fața dinților și filtrează. Pentru că pe aici, prin spate, au trei orificii prin vârful capului, prin care iese apa eliminată, ca la pești. Da, ca la balen. Așa, Chris. Deci, ce s-a întâmplat? Cei care plecau, de ce plecau? Unde plecau? Își luau date în misiuni. Da. Este un fel de secret a raselor. Aveau și ei un proiect secret acolo. Începuseră să construiască ceva, da? Și era nevoie de materiale care nu existau pe planeta lor, un fel de cristale. Un fel de cristale ascuțite care pe Terra existau din belșug, da? Deci ei nu ar fi venit, cum să spun, să fure. Ci să ceară, știi? Da. Deci să ceară, să facă un schimb economic, da? Da. Pentru că în momentul când pleacă, deci nu-i văd așa liberi. Deci ei sunt într-un fel de costume pregătiți să aterizeze pe Terra, știi? Adică există costumele acelea cu casc, așa, Da, de știi? cosmonaut. Da. Nu este chiar la fel atmosfera, are alte elemente. Este pe bază de oxigen, dar are și alte elemente. Așa, și pleacă, deci partea noastră subliminală cu încă cinci, au făcut un echipaj și au Da. plecat, au venit. Au plecat spre Terra să cumpere, să facă un schimb, cum îl făceau, de cristale, da? Da. După aceea au fost prinși de ăștia, Deci văd interceptați. că duc cu ei niște recipiente cu tungsten. Da. Dar nu știu, are o formă gazoasă, zic eu. Da. Fluidă, în orice caz nu este un material tare. Da. Acolo înăuntru, în recipientele. Au 25 de butelii, da? Da. În locul cărora ar fi adus cristale. Este un element rar și există în puține locuri, știi? Și ăsta cui ar fi trebuit? Cu cine făceau schimbul aici pe Terra? Că trebuia să aibă niște corespondenți, nu? Da, deci a avut loc un fel de corespondență, da. Deci Și au considerat că sunt pământeni terestri, dar nu erau entități. Dar tungstenul ăsta adică exista un acord clar, precis, la Da. schimb să se facă trocul ăsta. Deci entitățile alea le-a cerut lor tungstenul Da. la Deci schimb. nici n-ar fi intrat. Ar fi vrut să viziteze, înțelegi, peșterile cu cristale de pe Terra. Erau foarte interesați. Știi? Da. Dar n-au apucat. Nu, n-au vrut pentru că li se puneau întrebări, știi?
Și nu vreau, aveau și ei un proiect secret acolo să construiască un fel de dom în formă de piramidă deasupra apei, știi? Și îmi spune că poate că evoluția lor ar fi luat un sens că ar fi putut învăța să trăiască și pe uscat, cumva, știi? Asta își doreau ei, făcând Da, construcția. dar își doreau să facă un fel de construcții acolo înăuntru piramidei, deci să scoată, să spunem, Apa. suprafețe din, da, un fel de ventuză din care ar fi fugit apa și munții, podișul și așa erau sub cupola aceea. Da. De orașe acvatice, prinse în cupola asta, adică să nu mai aibă Da, apă. da, da, da. Și Chris, ce s-a întâmplat? Au venit, au plecat cu buteliile și când au ajuns, aproape de Terra, unde trebuia să întâlnească cu... Deci, acordul pe care l-au făcut prin comunicări telepatice, da? Pentru că nu aveau tehnologie, e altfel de tehnologie, știi, sateliți și porcării de astea. Da. Ei comunicau telepatic, da? A fost interceptat în mai multe locuri. Ah. Erau mai multe entități interesate de materia aia, Da. mai ales cele albe, pentru că spune, semnătura energetică a tungstenului este foarte bine primită la implanturi. Da. Așa. Și, adică, uite, am văzut ființele albe creând ceva ca și cum ar fi un corp similar unei persoane, da? O clonă, dar nu vie, moartă, da? Neînsuflețită niciodată. Deci asta se cheamă clonă de test, da? Acolo implanturile pe acea clonă sunt fizice. Da? Deci fizice, au fizicitate că sunt în mediul lor, în laboratorul lor, da? Se studiază ceea ce provoacă și dacă implantul este corect produs, cum ar veni. Da, Știi? da, da. Și acolo se Efectele. întrebuințează asta, da. Se întrebuințează tungsten. Da. Așa. Au încercat să atace această planetă care avea așa ceva, dar scuturile lor erau foarte bune, da? Adică planeta în sine, dacă o privești mai de la distanță, are scuturi de apă. Da. Este, au o apă care este ținută energetic ca o perdea, ca o sticlă. Ca un inel în jurul... Da, da. Da, să zicem, da. Planetei, peste tot. Da. Ok, Chiris. Mai Și-au... mult decât atât, înainte de a proiecta, că de aceea vrea să proiecteze acea cupolă, da? Ca o măsură de siguranță, pentru că au încercat să le înghețe. Deci, Apa, da, scutul. da, da, scutul, dar nu au reușit. N-au reușit să se apropie energetic. Deci ei puseseră ochii pe planeta asta. Dar ar fi trebuit ființele acelea de acolo, mai ales la astea albe. Și îți dai seama când le-a interceptat și le-au atacat fulgerător, da? Au fost patru rase care le-au atacat din patru puncte, cum ar veni. Da. Așa. Când le-au atacat fulgerător, a fost un fel de mană cerească anules pentru cei albi, că au prins șase ființe din astea, da? Da. Și apoi au tot încercat și au încrucișat ADN-urile, au făcut hibrizi, le-au pus să citească corpul și așa mai Da, departe. până Fără am să, ajuns aici. da. Ei, asta se întâmplă de 3600 de ani, da? Da. Timp în care n-am făcut nicio brânză, dacă este să o luăm așa, știi? Da. În afară de faptul că chinuie părțile subliminale, da? Da. Bun. Acum și aici, partea noastră subliminală este dispusă să transmită în lanț această informație până ajunge la fiecare dintre celelalte cinci părți, da? Să le transmită și informația în legătură cu memoria extraterestră. Da. În faptul că sunt folosite de atâta timp. Pe rând Cum, au da, fost. cum au venit, ce scop au avut, așa și cum au fost prinse de aceste ființe. Mai mult decât atât își reface legătura cu rasa ei, da? Da. Care legătură cumva, în afară de un... Era foarte gătuită, întreruptă. Da. Ca și cum, eu știu că ești undeva, te-aș simți, știu că ești vie, mai trăiești încă, dar nu te pot localiza.
făcut? Da. Cris, ce nume avea? Avea un nume? Partea subliminală pe planetă? În niciun caz. Nu. Ok. Planeta asta, ce dimensiune era atunci și acum? Planeta respectivă atunci, da? Deci era între dimensiunile 3,4 până unde vrea ea să Aha. experimenteze, Da, da? deci era interdimensional. Așa. Da. Ca orice. Ca orice planetă, da. Da. Așa. Și de asta reușiseră ăștia, o și localizaseră și entitățile, da? Că m-am gândit eu, din cum ai povestit. Bine. Și hai să declare atunci, Cristina. A transmis informația. Da, bine, și nava respectivă, cum să spun, în care ei au fost, a fost un risc, a fost un fel de prototip, pentru că ei nu se, hotărâre cumva disperată, nu se deplasau pe distanțe așa de mari, știi? Da. Iar întâmplarea a făcut ca solicitanta noastră, deci nu făcea parte din membru pentru că era un soldat, știi, în așa ceva, ci făcea parte, de exemplu, pentru că era biolog. Ok, era Deci, specialist. sincer, sincer, intenția lor n-a fost niciuna curată 100%. Adică ei au încercat să ia cristalele, dar au încercat să cumva să se strecoare, știi, pe Terra și să studieze. Aveau și intenția. Da, Bine, da. dar cum aș ști, nu era o intenție rea, cum să zic. Bine, dar Era o curiozit, o curiozitate ascunsă, nu le-a Deci, prezentat-o da. ăsta. Deci nu mai era voie să studiezi A, nu liber mai. între Terra în sine și deci fascina diversitatea pe care Da. auzis că există mai ales în marile și oceanele noastre. Pe noi asta interesa mai mult, că partea cu uscatul era un proiect îndepărtat, știi? Da. Ok, deci au și practic cum s-a întâmplat, Chris? Au ajuns în jurul Terei și deci i-a interceptat în mai multe locuri, au mai reușit să N-au ajungă ajuns pe în Terra? jurul Terei. N-au mai Nu, ajuns, nu, nu, că nu, nu. i-au luat de mult. Deci, da. Da, i-au luat cu mult înainte. Da. Bine, Cristina, am transmis informația, am făcut. Hai să declare partea noastră subliminală. Da. Deci, anulează toate contractele din orice timp, spațiu sau loc, de pe orice linie temporală, din trecut, prezent sau viitor. Sparge toate matricele, schimbă matricele informaționale, scoate codurile de întuneric, rescrie cu coduri de lumină și o să continue să rescrie celulele corpului prin partea fizică și să schimbe informația prin voință în corpul fizic. Deci, noi facem curățare, am mai spus, da? Da. Și noi curățăm în astral, da? Da, partea Restul subliminală. trebuie proiecția fizică a ADN-ul original terestru, da? Deci ceea ce ai tu pe Terra în corpul fizic, ți-l curezi prin intenție. Noi curățăm semnături energetice, proiecțiile astrale, da? Da. Așa. Deci închipuiți-vă o materie abstract. Deci o materie care poate atinge N forme, da? Și noi avem această materie într-un recipient, da? Ea este întâi un fum, da? Apoi fumul devine dens, densitatea devine și mai densă și este gelatinoasă, apoi este din ce în ce mai tare până ajunge la stare solidă și apoi după stare solidă un fel de stare, cum să spun, eternă, diamantată, da? Deci gândul nostru de vindecare trebuie să înceapă de la acel fum și să se termine la diamant, da? Adică vindecarea aici în astral este un proces început, dar nu un proces terminat. Pentru că toate părțile noastre trebuie să colaboreze la unison, da? Deci munca nu este numai a sufletului în sine, a noastră, a sufletelor. Munca trebuie continuată de celelalte părți a tale. Pentru că tu ești per total toate celelalte părți care experimentează într-un corp de diamant, să spunem. Deci starea reală este rezonanță, starea ideală,
scuze, este rezonanța, vibrația bună, care îți transformă materia solidă într-un cântec din toate celulele, ca și cum ar fi un diamant prețios, știi? Ok. A terminat de declarat? Da, deci anulează și pe viața asta. Deci nu o să mai colaboreze niciodată în niciun timp, spațiu sau loc cu vreo entitate de joasă vibrație și șterge toată linia temporală, de la plecare și până aici, pentru că nu are absolut niciun impact bun. Înțelegi? Nici pentru conștiință ca Ia, informație și nici pentru nimic, da? Așa, și acum o intrăm pe ușă, ne întoarcem acum și aici. Ok. Acum să taie și legăturile cu toți cei care a cunoscut în viața asta. Da? Să Transmite șteargă. informația la toți cei care a cunoscut. Da? Scuze. Să șteargă orice amprentă energetică a ei din orice timp, spațiu sau loc. Așa a rămasă pe undeva agățată, să spunem. Așa, pentru că a fost folosită cum a fost folosită. Anulează toate ritualurile și toate conotațiile negative ale karmei pe viața asta. Bun. Acum Chris să-și curețe casa, casa părinților, cum ne-a spus, în care locuiești. Casa asta parcă e împărțită în două, știi? O să spun, nu în două. E împărțită în perimetrul ei, așa, și perimetrul lor unde sunt multe entități de lumină. A, la Adică, părinți, da, zici. cred că părinții sunt totuși bisericoși. Să-și curețe partea ei, da? Nu le comunică frumos la Da. aceste entități că el nu vrea să aibă de-a face cu ele, da? Deci are legătură karmică cu soțul, au mai experimentat împreună și cu băiețelul. Are și cu părinții ei, a mai experimentat împreună, dar acel suflet care îi alimenta este un suflet din cele șase, știi? Adică nu regăsesc în viața asta, în alte vieți, da. Se pare că le-au separat foarte bine, sunt pe, cum să spun, în toate colțurile lumii, știi? Răspândite, fiecare este pe alt continent. Da. Apropo, dacă pământul este rotund, cum spun unii, așa, de ce spunem colțurile lumii? V-ați gândit vreodată? V-ați gândit vreodată că lumea asta a noastră nu este așa cum o vedem și că există într-un număr mai mare de dimensiuni și că sunt locuri unde noi cu ochiul fizic și cu mintea fizică nu avem acces și ele totuși Sunt, există? da. Bun. Ok, a curățat. Da. Acum mergem pe canalul abundenței benefice. Așa, speram, mai aveam, cum să spun, regrete, păreri de rău pentru situația în sine, știi? Da. Bun. Deci, partea subliminală. Deci are actualmente în mână când a venit o suliță din lumină vie, da? Da. Și a scris pe suliță răbdare. Ha. Asta este mesajul Către părții partea fizică. subliminale, părții fizice. Adică răbdare că lumina mai mult o să vină după ce o să treci de asta. Cam așa ceva. În rest, n-are nimic să spună la nimeni. Ok. Atunci, Cristina, îi mulțumim părții subliminale. Partea fizică i-ar transmite. Da, iar Partea transmite, da. subliminală chiar nu vrea să se conecteze. Spune, da. O lăsăm să alunece ușor în corpul fizic. Da. Noi ne tăiem legăturile, despărțim părțile eterice și ne curățăm.
Da. Eu m-am curățat și casa, de asta am stat atât. Ok, Chris, te pregătești să intri, te Da. deconectezi de tot și toate. Corpul tău își reprinde energia lui proprie, se relaxează, se umple cu cele mai înalte vibrații. Ai o senzație de bucurie, de bine, de voioșie. Ești din ce în ce mai ușoară și mai relaxată. Deschide.